better than the Mai sea. fac din 2 ture. Hai o The poză. simple truth about the love she Așa. brings to me. Bravo. Ușor. Where do Perfect. I Foarte bine. start? E ok. Fii atentă să nu te apropii tare de părțile Her alea. first hello, Foarte bine. she Dacă gave vrei the să nu mai meaning mergi la to fel de the repede, mai empty word strânge of de vedă. mine. There'd never be another love, another time. She came into my life Hai, o and voltă. made the living fun.